Legendă spune așa: făcând Dumnezeu pământul mai mare decât cerul, căuta povață ba de la unul, ba de la altul, ca să afle cam ce ar fi de făcut, să poată restrânge ceva din întinderea acestui pământ imens. Și pe toți i-a întrebat și toți stăteau din umeri, neștiind cu niciun chip ce să-i răspundă. Într-un târziu, iată că veni și ariciul. Hei, ariciule, îi zise Dumnezeu, uite ce și cum, am greșit. Ariciule, eu am făcut pământul ăsta prea mare, înțelegi? Și nu-l poate cuprinde cerul. Nu știi tu, ca un înțelept ce ești, ariciule, vreun meșteșug să-l pot trage la măsură? Ariciul din tâi nu răspunse că nu știe, au de teamă, au din altă pricină, dar mai apoi grei, apoi de Doamne, după socoteala mea, alt chip nu-i decât să-l mai îngrămătești, adică să faci munți, să faci dealuri, voi pe dânsul, pe pământ. Așa urmând, pământul se va mai scârci și va putea să încape sub cer. Și Dumnezeu făcut după învățătura ariciului, astfel încât cerul putu să acopere poalele pământului. Pentru această binefacere, Dumnezeu blagoslovi pe arici să trăiască fericit pe pământ și să nu muște pe nimeni și nimeni să nu-l omoare. Ca pază, i-a învelit trupul cu ghimbi. Tudor Panfile, Mitologia poporului român. Ce faci, mă, micuțule, mă? Ce faci, Alițel, iubit? Daiu, tu nu te simți bine? Cred că nu se simte bine. Unde putem să-l punem? N-am idee. Alex, ce faci? Undeva la umbră. Ce ai aici? Am un arici care cam era pe stradă și cam zăpățit. L-ai adus pe aricel aici? Da, lasă-l aricel. Bine, bine, bine. E vioi, da. E vioi? Bravo.